Hai, salut! Fac reacție cu Valorant, primul episod de pe acest canal. Sper să vă placă tot ce va fi în continuare. Eu o să fac din plăcere pentru mine, o să fac treaba mea cum știu eu. Mai departe, se va vedea. Haideți cu reacția. What the fuck, bro, efectiv m-a murit. Da, reclama vieții. Da. Interesantă faza aia. Super. Da, fantastic. Eu am fost Raimond, am făcut doar o mică reacție, așa pentru voi, pentru 2 minute să văd dacă merge treaba și chiar uite că merge bine. E doar primul episod, nu vă așteptați să fie cine știe ce specialitatea zilei, dar cu timpul voi face ceva mai fain. Hai, ne auzim data viitoare, ciao. Nu uitați să apăsați butonul de like, mă cheamă Raimi. Pe YouTube mă găsiți Regi. Pe TikTok și peste tot mă găsiți Regi. O să vă las în descriere și ne auzim data viitoare. Butonul de like, share, subscribe și clopoțelul ca să primiți notificări foarte multe. Hai, vă pup, ciao.